Spitalul Municipal de Urgență Moinești organizează, sub patronajul Universității de Medicină și Farmacie din Iași, al Academiei Oamenilor de Știință din România și al Colegiului Medicilor, cea de-a 6-a ediție a zilelor medicale ale spitalului. Este un eveniment de excepție la care vor fi prezenți specialiști de excepție din lumea medicală internațională. Spitalul Municipal de Urgență Moinești va organiza la sfârșitul acestei săptămâni zilele medicale ale spitalului, la care vor participa reprezentanți ai Ministerului Sănătății, Casei Naționale de Asigurări, Colegiului Medicilor, oficiale ai municipiului și ai județului și foarte mulți specialiști de talie internațională. Manifestarea este precedată de un eveniment spiritual, bisericuța din spital fiind loc de pelerinaj pentru mii de credincioși în aceste zile. Zilele medicale ale spitalului nostru sunt precedate de o sărbătoare de suflet nouă, care se cheamă Sfântul Tămăduitor Pantelimon, care va fi celebrată în ziua de 27 iulie printr-o slujbă religioasă la care și-a anunțat participarea Părintele Episcop Visalion, care este Episcopul Tulcii, și Preasfințitul Episcop Ioachim Băcăuanu, Episcop Vicar al Episcopiei Romanului și Bacăului. Joi 28 iulie va fi ziua dedicată asistenților medicali, în care va avea loc un curs cu tematică medicală și o prezentare susținută de Elena Mihalache, asistent în blocul operator din Strasburg, dar plecată de la blocul operator al Spitalului Moinești. A doua zi va fi dedicată reperelor medico-chirurgicale dintr-un spital de urgență. Vor face comunicări științifice medicii Felix Bănică, Adrian Străinu Cercel, Diana Cimpoeșu, după care se va tăia panglica noului compartiment de primiri urgențe. La ora 13:30, în prezența reprezentanților Ministerului Sănătății, al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate și al oficialităților locale, se va deschide nou compartiment de primire urgență al spitalului nostru. Am reușit ca în vremuri mari propice investițiilor, cam într-un termen relativ scurt de 9 luni de zile, să putem face acest compartiment viabil. Este construcție nouă de peste 700 de metri pătrați. Investiția valorează 1 milion de euro și a fost realizată în parteneriat cu Primăria Moinești și Consiliul Județean Bacău. Dotările se apropie de asemenea de 1 milion de euro, fiind asigurate de Ministerul Sănătății și de Spitalul Municipal Moinești. După inaugurarea unității de primiri urgențe, invitații aflați în sala de conferințe a Spitalului Moinești vor avea parte de două transmisii în direct, una din Spitalul Georges Pompidou și alta de la Telecom Sud Paris. Vom avea și două transmisii în direct. Una va fi de la Spitalul Georges Pompidou, cu care noi avem o colaborare de un an de zile, prin telemedicină, rezolvând multe cazuri, cazuri dificile de diferite specialități care s-au adresat spitalului nostru, și am beneficiat de a doua opinie a unor medici de specialitatea respectivă, respectiv în cazul care a fost pus în discuție. De asemenea, vom avea și o altă legătură în direct cu Jérôme Boudy, care este de la Universitatea Paris Sud, tot pe o tematică de telemedicină. Sâmbătă, o parte din invitați se vor muta la Slănic, Moldova, ziua fiind dedicată sesiunilor științifice și demonstrațiilor operatorii. Concret, în spitalul din Moinești se va opera, iar intervențiile vor fi transmise în direct în cele două săli de conferințe din Slănic, Moldova. În total, 16 bolnavi cu o patologie complexă vor beneficia de protezări și de intervenții chirurgicale dificile. Manifestarea se va încheia cu o sesiune științifică comună pe tema noilor ghiduri de resuscitare. La zilele medicale ale Spitalului Municipal de Urgență Moinești sunt așteptați în jur de 400 de medici și 300 de asistente medicale.